Ați vrut aventură? Nu vine să cred. Mamă. Poliția e cu noi! Ce pe filmă de groază. Nu este o idee bună deloc. Save this place. Interesant. Poate e un om curajos. Schimbăm viețile pentru o zi. Ne-am luat din nou prietenii și am plecat în locul în care mi-a rămas inima. Vă arătăm că împreună putem schimba vieți. Ne bucurăm de zâmbetele de banană ale copiilor negri. Trăim adrenalina unei nopți într-o mahala periculoasă. Sau, mai bine, vreți să visăm la paradis? De fapt, hai să facem așa. Oriunde vom merge, vă luăm cu noi în locul pe care nu-l vom uita niciodată, Africa. În acest video facem schimb de vieți cu un kenian adevărat, dar nu din clasa de sus, ci din clasa de jos. În acest vlog o să dormim în mahala. Oameni buni, hai să începem aventura asta și o începem cu Kibera Slum, cea mai mare mahala din Nairobi și din Africa chiar. Începem vlogul aici, adică aici în zona de bogați, la Castel, exact, împreună cu prietenul nostru Gedeon. Yes. Ați văzut în urmă cu câteva videouri că am fost la prietenul nostru, Tim, undeva în Kenya centrală. Gedeon este șoferul firmei care ne-a dus acolo, Keshi Tours. Vă las în descrierea acestui video și în comentarii detaliile lor de contact dacă vreți să îi aveți ca și transportatori sau ca și să faceți un safari poate cu ei sau chiar să-l întâlniți pe Gedeon din acest video. Suntem gata să explorăm prima dată slamul Kibera și după asta mergem în Corococho. În Corococho. Ok, și cum am mers în această excursie, nu-ți dai seama, noi am stat 5 ore în mașină la dus, 5 ore la întors, am început să ne prietenim cu Gedeon. Așa că a venit cumva natural ideea asta să îi cunoaștem și familia și așa a apărut și ideea asta de video. Eu, Cornel și Adi o să facem schimb de vieți cu Gedeon, o să mergem la el acasă, la părinții lui și după aia ei se vor întoarce înapoi la noi acasă, adică la hotelul unde stăm și vor avea o cină, merg la restaurant și apoi vor dormi la hotel. În Kibera noapte e periculos parcă să mergem pe jos. Este și în Corococho este la fel de periculos. Dar de ce? Pentru că este slam. Ce slam? Mahala, adică o zonă foarte săracă. Iubi, ce s-a întâmplat cu părul tău? M-am africanizat peste noapte. Ieri am fost și m-am hotărât să experimentez coafura africană. De acum 3 ani de zile de când am venit, mi-am dorit să experimentez, am avut emoții, pentru că părul meu e mai slăbuț așa și mi-era frică să nu-l afectez. Uite și pe Ada acolo în spate cu părul. Ei, Ada, ce bine îți stă! Aha. Gedeon, just tell me what are your parents expecting? 3 muzungu? My parents, they are very happy. In fact, they are really waiting for you to see the guests. Yeah. In fact, they are calling every time. What time? What time? Where are you? Toată ideea asta a pornit de la dorința de aventură extraordinară a lui Cornel.
El a zis, băi, dacă mergem în Africa, vreau să experimentez ceva la maxim, să fie tare. Și noi am zis, uite, știi, noi am fost în trib și a fost dur. Am fost și pe insula Migingo, dacă știți voi că este videoul, a fost filmată aventura asta în videoul ăsta în care Melissa s-a îmbolnăvit puțin și a fost nasol, nici nu vreau să-mi aduc aminte, dar a fost o aventură până la urmă, acum că a trecut, mi-aduc aminte cu drag. Ideea este că a fost nevoia asta de aventură, da? Nu plănuisem nimica până când ne-am întâlnit cu Gedeon și am început să vorbim cu ei și Sara a venit ea cu ideea asta și ne-a plantat-o ea în cap și noi am zis da. Cornel, ce așteptări ai? Nu-mi creez așteptări, că dacă mi le creez, după aia o să fiu dezamăgit. Mai bine să n-am așteptări, să fiu surprins plăcut. Da, doar așteptări de supraviețuire. Da. Mi-am dorit să văd mai de aproape așa cum trăiesc oamenii în realitate. Am intrat în Kibera și am început să mergem, a venit un ghid cu noi, clar, toată lumea s-a uitat la noi ca la felul 14, îți dai seama, ne-a văzut pe noi albi. Nu ai cum să vii dacă nu ai ghid, sau cel puțin nu este o idee bună deloc. Și iată-ne în Kibera. The train pass here 5 times a day. Yeah, we don't have toilet. We depend on public toilet. So most of the time people pay for the toilet so that they can go. But if you don't have the money, Fac într-o pungă și pe aia fac așa, pac, și o aruncă. Pentru că nu există toaletă decât publică, nu au canalizare. Noi am mai fost aici în urmă cu 3 ani, în Kibera, este un slam absolut imens, la nivel mondial, este în top. Să nu mai zic în Africa, cred că e cel mai mare din Africa. Trăiesc 1 milion de oameni aici. Statisticile date de autorități zic că sunt mai puțini, dar îți dai seama ce țară vrea să se laude cu așa ceva. Am luat niște bomboane pentru copii, dar ne-a zis ghidul să nu le dăm încă. Cum că sunt cu pepper. Da? they were following us. They need sweets. Work a line. Așa. No, everyone shake one. Ukipata toka. Wacha ni waone. Kuja ukae ndani. Mwenye amepewa aende. Rafiki, moja înseamnă o bucată. Se mai numește orașul de ciocolată pentru că, vezi, e ruginită, toate tablele sunt ruginite. Mă așteptam să găsesc ce am văzut. E interesant, nu știu, n-aș putea să trăiesc acolo. Mi-ar fi greu, că am stat tot timpul, îmi făceam scenariul ăsta pe unde am umblat. Nu ai cum să mergi într-un astfel de loc și să nu fii profund marcat pe viață. Aici e apă, îți dai seama, toată lumea spală rufe pe aici, de toate. Interesant. Deci numai poteci de pământ și pe mijloc este canalizarea. La un moment dat trebuia să vezi pe unde calci, știi că erau râulețe cu dero. Știi cum spălau oamenii pe acolo. Deci ia uite cum vine curentul aici pe la fiecare acasă. Îți dai seama că sunt foarte multe fire neizolate și cum totul este făcut din tablă, cum totul devine conductor și te poți electrocuta. Mamă, ce de gunoaie, frate! Deci ăștia și-au construit pe gunoaie. This is how we normally wash clothes here in Kibera. We don't have washing machine. We use our hands to wash the clothes. Deci în urmă cu 5 luni a fost o inundație foarte mare, râul ăsta s-a umflat și casa asta au cam luat-o pe sus. Acum ăștia au reconstruit aici, dar hai să vedem cum arată o casă în Kibera. Bolovani, lemne, lut și aici puțină tencuială ca să o țină să nu se hrăiască, cum să zice. This is your home? Yeah, it's my Okay. And this is for decoration? And how do you sleep at night?
Ah, you have the bed there. Ah, ok. Uite, au rufele, au Da, uscat. uite, au rufele la uscat acolo, Au aici în Adidas acolo, spate. fain. E patul, are și o canapea, o masă. And how many? 5. 5. 4 children. You and 4 children. Yeah. And your Ah. husband? I don't have husband. You don't have a husband. Most of the men, they don't want to take responsibility. You pregnanted a woman, you don't want to take responsibility. You just want, You were born here in Nairobi? Yeah. Yeah. In Kibera you were born. Where do you cook? Uite acolo. Ah. Uite acolo. Their kitchen? Okay, sorry, Da. sorry. Aici are ea bucătăria. Kids, where are the kids? Outside? In school. Este foarte interesant cum vii aici și cred că peste 90% din copii merg la școală. Deci aici nu există să nu mergi la școală. Oricum, speranța lor de ieșire din sărăcie este școala. De asta toți sunt foarte exigenți cu școala. Deci nu există. Toți copiii știu să vorbească engleză, Swahili și limba lor maternă. Normal că m-a impactat. Întotdeauna mă sensibilizează să văd că într-o cămăruță de câțiva metri stau 5 copii. Asta e prima lecție, știi? Zic, mă transpune în viața mea de zi cu zi unde nu avem spațiu și mă face să devin instant mulțumitor pentru stilul meu de viață, știi? Știi care este cel mai periculos lucru din Kibera? Ce? Ploaia. Mergi noaptea. Ploaia. Ce? Pentru că toate străduțele astea, canalele astea să le numim, se umplu toate de apă când vine ploaia. Mamă, ce miros e! Abari! Very nice. You're really talented. Thank you. You sell this in the Masai market? Yeah. Or where do you sell them? Unapeleka Masai Market. Nice business. Thank you. Am vrut să vizităm și Kibera înainte să mergem în Corococho, unde este prietenul nostru Gedeon și familia lui, respectiv părinții lui, pentru că am vrut să le arăt băieților că nu există absolut nicio diferență între mahalaua în care o să dormim și mahalaua care este cea mai populară, Kibera, da? În care am și fost în urmă cu 3 ani. Și vă luăm foarte scurt și de data asta împreună cu noi. Am crezut că sunt un tough guy, dar sunt foarte sensibil la mizerie sau la mirosuri sau la chestii de genul. E foarte greu că interacționezi cu tot felul de oameni care efectiv trăiesc pe zero și îți vine să, nu știu, să acționezi într-un fel, să-i ajuți, dar nu poți pe toată lumea. Și te simți mai prost, adică nu, e milă de ei, dar ce îmi place foarte tare e că văd oamenii care chiar dacă trăiesc în mizerie sunt curați, sunt cu haine curate și spală. So what is the difference between Kibera and Corococho? Yeah, Kibera is it's a bigger area. Yeah. Yeah, and Corococho is a smaller slum. Yeah, they look similar. Life is all the same. Mamă, dragilor, deci este un trafic incredibil din Kibera până în Corococho. Cred că mergem deja pe drum de jumătate de oră? Minim. De minim jumătate de oră. Este și ora de trafic, este ora 5:40. Gedeon, Yes. I have a question. Yeah. It is safe to stay my husband to your place? Yeah. It's safe? It's safe. Totally safe? Yeah, totally safe. And in the middle of the night doesn't come a group and And I what? don't know. Yeah. To be like Kidnap. No. Ăsta este cartierul în care el locuiește și mergem acum la părinți. Bă, sincer, arată mai rău decât orice țigănie din România prin care am fost. Ia uite cu trampolina fix în mijlocul drumului. Aoleu. Adevărul e că pe mașina aici... După un drum foarte, foarte lung între Kibera și
Corococio, pentru că era și trafic și așa. Am ajuns în cele din urmă în mahalaua părinților lui și cred că primul impact ar fi că dacă Chibera este o mahala de la oraș, Corococio este o mahala de la țară. Adică parcă sărăcia era și mai mare. Nice to meet you. I'm Paul. You are Paul? Yes. You? I'm James. James, ați vrut aventură. Pentru asta m-ai adus aici să-mi dai ceva de mâncare bun. Eu așa mă vindec. Da, să zicem mâncare bună să mâncăm noi aici, da. Dar nu e problemă de asta, dar am mers o oră, dacă îmi ziceai, cred că chiar ziceam Da, bă, n-am știut cât facem până aici. Mamă, acum arată Adi aici. Aventurierul! Iată-l pe Cornel Aventurierul! pseudo-africanul. Iubi, trebuie să-ți dau un share location de aici. În caz de ceva. Vine să te las aici, sincer. Auzi, nu-ți vine să mă lași. Dar cine a fost cu ideea? Te rog să-mi spui. Sara a zis. Iubi, am zis să că, facem uite, video ăsta. Când am văzut pe șoferi, am zis, uau, ce fain, uite, hai să facem o zi schimb de vieți cu șoferul. Da. Și de nu m-am gândit că stă chiar așa șoferul. Că am crezut că noi, șoferul nostru și așa, sigur, uite, ar fi fain să facem să fie schimb de experiență, dar nu mă gândeam că rămânem aici. nu, că rămâi într-o mahala, adică Păi asta e. eu când îl vezi așa îmbrăcat frumos, curat, tot, am crezut că stă normal, știi? Dar normalul lor e chiar guys, deci nu e bun. Normalul celor mai mulți aș zice că nu e chiar. Că au și ei, au elita lor, este mai sus decât elita noastră. Habari! Habari, muzuri. Wow, s-au venit ăia cu dălea, că erau așa, știi? Ca nevulmedici, care într-un film din ăla, știi? Back to the Future. Știi? Ia uite la În spatele meu, Gedeon și cu taică-su discută cu poliția și nu știu care-i șmecheria, știi? Noi când am fost pe insula Migingo și așa, a trebuit să șpăguim poliția, că altfel nu ne lăsau, da. Deci poliția tot timpul vrea ceva. Am văzut că fiecare vrea să... Da, fiecare vrea ceva, da. Îți dai seama că noi ne-am tot gândit oare cum o să fie, ce o să ne aștepte, ne lasă acolo, stăm un pic, avem paturi, nu avem paturi. Ideea este că când am văzut că trebuie să dăm socoteală la poliție, parcă am avut un deja vu când am fost în lacul Victoria pe Migingo și a trebuit să discutăm cu vreo 3 organe de poliție și să le dăm ceva și lor ca să ne lase să stăm și nu știu ce. Până la urmă am văzut că toți se țineau câr după noi, nu înțelegeam ce vorbesc, că vorbeam în Swahili, dar noi ne-am văzut de treabă, ne-am bucurat de moment, am cunoscut părinții, cei 3 părinți al lui Gedeon. Da, un tată și 2 mame, interesant. Hello! Hey, hello! Hello! My daughter, Hello! my wife. Hello! Sara. Yeah. I'm Susan. Hello! Hello! I'm Paul. Mothers of Gideon. Mothers of Gideon. Oh, you look like. Deci mama lui Gedeon și mi-a mai prezentat your wife. Yes, my. Yeah. And they're your... She's the first one. We are The first one. First wife, first two wives. Yes. Wow! Stați un pic să clarificăm, just wait. So. second. Second. Yeah, first one. Prima soție și a doua soție. What? N-am mai întâlnit. Wow, e chiar o premieră. Nu e gelozie, nu e ceartă. Comunicarea e cheia. N-aș putea duce așa ceva niciodată. Tu știi ce știi? E prăjit la 100 de grade, de seama, nu mai are nimic cu el. Da. În caz de treaba nu e bună în așa, tu o să zici că ai mâncat. Am un pipot aici, niște porumb. Haideți să înaintăm în mahala și să vedem unde vom dormi noaptea asta. Sincer, nu mi-e teamă și nu mi-e scârbă. Deci nu, în niciun fel, nu simt că, vai, Doamne, unde am venit. Chiar nu. Da, e un loc modest, așa și vreau să-l văd, modest. Ce? Aici e mai rău decât în Chibera. Dar străzile sunt mai late, ce-i drept. Un pic. Eu cred că Corneluș nu o să stea cu voi. El și-a dat cuvântul și e rușine de tine să zică nu, zic eu sigur. Poliția e cu noi!
poliția keniană! Bă, faza este că este foarte bine să știe poliția de tine pe aici, pentru că dacă știe poliția, știu și hoții, știe și toată lumea și e o securitate suplimentară. Stau aproape de cameraman, că e safe întotdeauna cameramanul, știi? Da, și în armată, și în război. Ia uite! Suntem tare interesanți pentru ei, să știți. It's a place where we grew up. I was a kid, a little kid, till I got married. This is a place. Sweet home. Hai la culcare! Paul, ne prinde noaptea pe aici. Asante sana. Okay. Thank you. Cum este? Ce? Mamă, dar tu știi cum dormi aici? Da. Ce tare e dormi aici, drăguții de ei. Drăguții de ei, nu? Foarte primitor. Ce? Foarte primitor. Foarte primitor, da. Sunt mega ospitalieri. So the police is not letting us sleep here. They refuse to sleep here, but you're going to sleep at my place. Yeah? It's just near here. Ok. Între timp am aflat că nu putem să dormim peste noapte în Corococho, în Mahala, exact acolo în zona de case, să o numim, ci va trebui să mergem la apartament, la Gedeon, pentru că nu ne lăsa poliția. A zis că nu este securitatea ok pentru noi și că cine știe ce se poate întâmpla peste noapte, să intre cineva peste noi. Nu, n-am înțeles care a fost treaba. Ideea este că nici n-am insistat. Dacă au zis așa, am zis, bă, ok, hai să mergem. Că oricum tot în Mahala eram la câteva sute de metri distanță de taică-su, adică de locul ăla. She is my sister. Step sister, yes. Ah, ok. 8 kids. Yeah. Nice. We are 8. Four? Yeah, you know how to balance, yeah? Yes. We don't understand how... They are my wife, but they are so friend. So friend each other. And how it comes? How come? In Africa, Yeah? you know, the early age people, Okay. they used to marry many wives. Aha. They could have even 5 wives. Yeah. So for now, my dad, he decided he want to have 2 wives. România una. Ok. Ce tati? A spus mama că sunt nedomerit. Păi da, ai înțeles? Ce soții în Africa, atâta e legal. Adică să ai 5 mămici. In Romania, only one. Yeah. If you have 2, the policeman is coming to you. So all your kids go to school. It's mandatory. Yeah? For you as a dad, you have to put your kids in school. Yes. Finished my high school, so I did my plant operator and mechanic. Vezi, el a făcut școala de mecanică și de chestii de genul ăsta legate de mașini și a lucrat într-o companie și aia era foarte coruptă și s-a schimbat treaba și a devenit șofer și acum, uite, a putut să iasă din Mahala. So you have one more room there? Yeah, there's one more. Wow. Ok, hai să vedem acum și dormitorul. Ok. E mare dormitorul. Păi acum mai deschide și altă cameră. Ia uite. Da. Asta e dormitorul. Dar auzi, îți dai seama că doamna s-a îmbrăcat cu hainele frumoase de sărbătoare. Thank you for having us. Very nice family. Și că începe filmul de groază acum. Mamă, e noapte. Auzi, hai să-i vedem casa bunicului. I-am zis lui Gedeon, te rog, trebuie să plecăm cât de repede ca să nu se întunece atât de, să fie întuneric afară. Zice, no, it's a moon. Gen, e luna, avem lumină de la luna. Asta este magazinul de unde fac ei cumpărăturile. Oameni buni, auzi, hai să mergem că se face mult prea târziu, mult prea întuneric și devine periculos. Mamă, cum arată. E mămică, mă. Get in. Linda. It's very clean. Ne descălțăm.
This is the house of my father. The house of your father. Ei sunt aici nepoții, cum ar veni, dar observați, ei aici n-au ce să zugrăvească, pentru că nu au pereți, totul este din tablă și din lemn, așa că decorează cu tot felul de materiale. Poliția încă cu armele după noi. Ne păzesc. Ce, dacă e ceva, ce? Da, Ce în caz de vin oameni răi. Dragii mei, știți care este lecția cea mai importantă pe care o înveți când ai această experiență, când te plimbi doar pe aici și cred că și când, uite, tocmai am trecut de poliție iară cu armele, când te plimbi pe aici, dar și când ar trebui să te uiți la acest video, este că ar trebui să nu te plângi de absolut nimic de ce ai. Noi totuși gătim în casă, ei gătesc afară. Uite, asta este bucătăria. They're very sweet. What is this? Potatoes with color. We call bajia. Bajia. Yes. You give me and eat. Ea a plătit, deci A plătit ea pentru noi? Da? Vrea să ne facă cinste, drăguța. It's sweet. Give you. Ia, hai să încercăm să vedem ce gust are mâncarea de pe stradă din Mahala. Bă, ce bun e! Give me my money. Băi, știi cum sunt cartofii ăia, Sara, care nu mai poți după ei și îți plac la nebunie? Așa sunt ăștia, foarte gustoși. Haide. Muncu cu barichi! Corneluțe! Noi aici unde vedeți voi pe afară, în cartierul ăsta, o să stăm. Adică cumva nu stăm în zona de case, stăm în zona de blocuri. Hai că nu e aproape nicio diferență între unde stăteam și eu mă uit repede după copii ca să nu-i pierd aici. Dar e mai animat aici. Da, e animație mare. Mamă, frate. Aici e Santa Maria 1 și noi o să stăm la Santa Maria 3. Adică la etajul 3? Da, aici la etajul 3. Let's go! Sara, haide! Și am ajuns acasă la Gideon. Prima treaptă după ce am ajuns acolo, mă uit în stânga, administratorul blocului, uite așa un gândac, stătea, se uita la noi, ce-i cu ăștia pe aici, și el era șocat că suntem pe acolo. Stai că aici e canalizarea, trebuie să trec repede, hopa! Eu nu știu că ei spală acolo rufe și toaleta publică și tot mirosul ăla în mintea mea e băi, eu hol, egal, ei gătesc, egal mâncare. Și am zis, mirosul trebuie să-l asimilez cu ceva de mâncat. Și atunci când am asimilat mirosul ăla cu mâncatul, mi-a venit, știi cum e tosea productivă? Na, așa mi-am venit-o de aur. Bă, și mi-a fost rușine că s-a întors tatăl ăsta, știi? Și am zis, bă, să nu creadă că ne scârbă de ei, știi? Bun, deci în seara asta o să dormim aici. Eu nu pot să stau aici, frate. Eu nu pot să stau aici. Vreau să vă spun foarte clar că dacă este să vedeți că noi ne plângem în video ăsta, efectiv ne plângem pentru că suntem niște răsfățați. Pentru că viața simplă e viață simplă. Și în Kenya, și în România, și asta am experimentat cumva. Viața simplă a unei familii de kenieni, foarte, foarte primitori de altfel. Hello! Sara, nice to meet you. Hey, hello! This is my son. Ok, bas cu de toate. Doamne, Scarlett, o căutăm pe Scarlett pe aici. Sara o căuta pe Scarlett. Scarlett, unde e Scarlett? Am ajuns. Doamne, am rămas cu... Mai dragilor, deci nu, eu nu cred că se pot reda pe imagini ceea ce trăim noi aici. E ceva... Nu vine să cred. Deci vine să mă ciupesc, nu vine să cred că eu sunt aici acum. Haideți să începem cu soția, bineînțeles. Deci ea este soția lui Gedeon. Da? Avem aici fetița lor. Fetița lor la 3 ani. 3 years. Wow. Ia uite mă, ea la 3 ani face lecții, ce scumpă e. Wow. How much do you pay rent for this
4,300. 4,300 a month. Yeah. 150 de lei pe lună. 30 de euro. Da, 30 de euro, cam așa. Your house, do you own it? Rent, I pay. Yeah. Vreo 80 de lei pe lună, atâta plătește chirie la Mahala. Nice. Yes. Beautiful. Ia uzi ce tare să zică soacră ta despre tine că ea nu este my daughter-in-law, adică Nora, este daughter-in-love. Știi, nu in-law, in love. Adică că o iubește. Când am văzut cât suntem în apartament acolo, mă gândeam oare pe ce paturi dormim, câți rămânem în cameră, câți plecăm, oare cum o să fie. A fost tare că aflasem că de fapt și părinții lui Gedeon vor sta cu noi. Mă gândeam că o să stăm noi 3 într-un apartament, ne lăfăim, de fapt era o cameră fără baie, fără geamuri, fără nimic, într-un bloc interesant așa. Mi s-a părut dubios blocul așa față de locurile cu care suntem noi obișnuiți pe acasă și prin România. Imaginează-ți că suntem la vreo 15 km, 20 de km de centrul Nairobi, o oră și ceva de hotelul nostru. We need to go because it's so late. Yeah. And for the children and they need to eat and they need to go to sleep. Atunci hai să ne luăm la revedere. Noi suntem ok aici cu dormitul. Suntem ok? Da! Da! Deja mi-e dor de tine. Da? Dar totuși ești într-o siguranță aici, știi? Este o ușă de tablă. E plin de gândaci, dar nu-i nimica. I'm curious, how do you sleep? Cum o să dormim noi, vrei să spui? Cum o să dormiți aici? Sunt foarte curioasă. But who said that we will sleep? That's the master's bedroom. After Master's bedroom. Yeah, you can. Oh! Yeah, that's the master's bedroom. Patul matrimonial, acesta este, dragilor. Au și dulap sus, au și rafturi de papuci. Wow, so clean and very nice. Și aici pentru musafiri, deci au și zonă de musafiri. Să nu vă mai plângeți că nu aveți loc pentru musafiri și că nimeni să nu se plângă. Camere ca să veniți oaspeți. Deci oamenii ăștia sunt atât de ospitalieri încât au pat într-o cameră pentru musafiri. Și noi, voi ziceți că noi avem casă mare, dar până să avem casa atât de mare, să știți că ani de zile am primit musafiri și ne dădeam dormitorul, dormeam prin bucătărie, pe canapele, pe saltele și primeam oaspeți. Deci nu contează. Salteaua voastră e bună, da. Da. Pot să confirm. Adi confirmă, vezi, uite. Au avut și pat de apă. Da. Cine-i prieten de mult? I want to thank God because of you. Știți ce zice doamna? Că dacă înainte să plecăm poate să înalți o rugăciune și vrea să mulțumească lui Dumnezeu pentru noi și vrea să ne transmite că ne iubește foarte mult și că suntem foarte bineveniți. Extraordinar. Mamă cum arată aici, frate. Bye! Enjoy! Enjoy! Have a good time! Schimbăm viețile pentru o zi. Deci când am trecut aici, deci aici e o canalizare aici. Și când am trecut, mi-a căzut o picătură exact pe ceafă și mi s-a prelins așa pe spate. Ați vrut aventură? Hai de mine. Faza e că ați vrut ceva hardcore. În seara asta dormim fără tati. Cum e? Dormim noi doi? Da. Da? Face tati experiențe să vadă cum e într-o viață de african? Da. Tati e un om curajos. Am rămas doar noi acolo, restul s-au suit în mașină, au plecat. Între timp eu le comandam de pe Glovo ceva ca să vină mâncarea să li se livreze aici la cazare unde sunt chiar acum aici, unde urmau să stea ei peste noapte și noi urma să ne acomodăm cu prietenii noștri noi. Asta e, băieți. Asta e. Exact. Tipic kenian, ca să-ți speli mâinile în lighean, așa. Da, thank you. Am primit cinste, ni s-a făcut cinste cu o samosa. Samosa este un fel de mâncare de origine indiană. Înăuntru este carne de vită împăturită într-o bucățică de... He knows, see? Yeah, it's good. Yeah. Oh, knows. Și prăjită. Este foarte, foarte bună. E ceva... aici e mai cunoscută decât pizza. Samosa. And very fresh. Cum
E bună. Numai că, la cum te cunosc, va trebui să treci peste bariera aia. Am intrat înăuntru, oamenii foarte ospitalieri, mama lui ne-a gătit. Sunt sigur că dacă mâncarea aia mergeam în Dubai și ne așezam la masa acolo de a mânca noi la ea și veneau cu ei și un pic mai mult picant să treacă alte mirosuri sau așa, ziceai, bă, ce mâncare bună. Și doar, na, bariera asta, că Adi a zis că a fost bună, adică Paul. Nu știu, mie îmi place. Adi trebuie să-i dați orice să mănânce că nu-i place. Mi-a plăcut primirea asta și deschiderea lor. Știi, faptul că sunt primitori. I have the key for your room. Okay. Yes. Thank you. They are not used to spaces quiet. Like these. They're quiet. Did you see where we live? Very noisy. Yes. Everybody Here is is outside. boring. Yeah, it's very quiet. Pregătisem deja de câteva zile camera în locația în care suntem acum, la Edala Comfort în Nairobi. Mai era încă o cameră liberă, așa că a fost fain să-i primim pe Gedeon și familia lui la noi cumva în locație. Wow. Hey, thank you for this. Huh? Nice. I prepared the bed. You see, mommy? Oh, you first. You're sitting there. Scumpa. Wow. Okay, this is for you. And There's some sweets. yeah. Yeah. The bedroom, yeah. Wow. Yeah. Everything's fine, right? Very fun. Yeah. Oh, okay. Do you see the toilet? We are not used to the sitting one. Yes. What you have? The other one for the whole, it's just a bowl. So Okay. you have to. You both are so sweet. You are so nice family. Doamna s-a pus la gătit și ne gătește carne de vită cu legume și cu orez. Noi mergem pe stradă acum, but we'll be back. Yeah. Nu o să mâncăm de pe stradă, o să mâncăm de la dânsa. Hai să vedem cum este pe stradă prin împrejurim. Aici sunt toaletele, cu ăsta cred că ne închidem la noapte. Și acum ieșim direct pe stradă. Ceambu, direct la brutărie. Ai mâncat niște picioare de găină? Voi ați încerca? Băi, ia, stați puțin, că trebuie să facem puțină conversație. Ați veni aici, într-un loc ca ăsta? Dacă măcar nu ați veni, măcar vă uitați până la final? Jumbo! So, James, when did you came here? Because you came from the village, right? I come from the village, just come in Nairobi in 1978. Deci a venit în Nairobi în 78 de la sat. Să știți că marea majoritate a oamenilor se mută de la sate în Nairobi pentru că ei cred că așa o să aibă o șansă la o viață mai bună. Și cumva, pentru că nu își permit să stea într-o zonă bună, ajung să locuiască în slam, iar pentru cei mai mulți, pentru tot restul vieții. Acum e fain că copiilor și generația a doua, unii din ei pot crește, știi, pot ieși de aici. Băi, ce activitate este aici pe străzi, mă. Bă, deci chestia asta mie îmi place. Adică activitatea asta de pe străzi, e atmosferă de vară, de abari. Hai. Bun, și aici este o biserică, church, cum zic ei, church. E repetiție doar, nu e program, e repetiție. Mi-a zis că costă 12.000 de șilingi, 12 milioane, adică 89.000 de euro. Bă, 89 de euro. Casa e albă. The whole house. The whole. Aici este o brutărie și așa frumos miroase a pâine și a cocă și a foarte fain.
Adi s-a descurcat și a cumpărat niște cookies-uri. Ia uite aici că am găsit și Coca-Cola. Ia uite, fasole de toate felurile. Vezi, fasolea se vinde la sac. Este un magazin. Se face poftă? Nu, asta nu. Nu se face poftă asta? Nu? Tu? Da? No. No. I want to buy a fish. No. A fish? Fries. Fries? Ești cam emoționat. Mă gândesc la ziua de mâine, când mă întorc la mine în paradis. Trebuie să fiu sincer că de fiecare dată când ajung prin locuri din astea, reflectez puțin la mine și la viața mea și îmi dau seama că sunt un răsfățat. Adică chiar dacă nu sunt așa, nu sunt crispat, nu e vai Doamne că mamă pe unde sunt, nu știu, ar trebui să fie condiții mult mai vitrege ca să mă sperie și așa, nu că sunt eu mare viteaz, dar ideea e că cu toate astea tot mă văd un răsfățat, pentru că așa un pic de, știi, am. Băieții ne-au comandat de mâncare. Hai că au luat chestii faine. Ne-au comandat drăguții de mâncare ca să nu mai oprim la mall, ca să mâncăm. Și mâine o să mergem la un, așa, la un prânz mai fastos, să zic așa, la restaurant, pentru că ei drăguții nu au fost niciodată. Am vrut să comand paste sau pizza, că eu așa mă gândeam că o să le placă. Și eu au zis că n-au mâncat niciodată paste și pizza și că cel mai sigur e să mănânce cartofi prăjiți cu pui, pentru că oricum asta e ceva foarte deosebit pentru ei. E carnea spicy? Da, carnea e foarte spicy. Nu. Eu zic că ne descurcăm. Ia, ce scumpă ești, ce scumpă ești. Thank you. Thank you. Ia, uite ce frumos are părul. Deci atunci când avea 1 an de zile, i-a făcut codițele și de atunci îi face în fiecare lună. Când a durut, a pus un prosop fierbinte în cap și scăturile au plecat. Deci noi acum suntem la masă și am început să ne apropiem cumva și am zis, mă, îmi permit să-i întreb, știi, chestia asta. Cum văd ei a fi căsătorit și a avea 2 soții, ținând cont că ei sunt creștini, știi? Adică ne-am rugat, ne-au binecuvântat mai devreme și, în lumina Bibliei, cel puțin a Noului Testament, adică a creștinilor, chestia asta nu e permisă, adică trebuie să fii bărbatul unei singure neveste și viceversa, femeia unui singur bărbat. When you receive Christ, you don't do that. Okay. You don't marry more than one wife. Yes. Because it's biblical. That God created a man and a woman, and they two become one. Yes. But not 3. When we receive Christ, and he cannot be told that you choose one wife to remain with one. Because when he chooses one, where will she go? Myself is an example. Now we cannot advise Gideon. Okay. Gideon now is a Christian. A fi căsătorit și a avea 2 neveste face parte din cultura veche, cumva din viața lor veche și cumva ce să faci cu ei? O dai pe stradă pe una după ce ai copii și atunci cumva omul are grijă de amândouă, nevestele și pe copiii lor de acum încolo nu-i mai sfătuiesc să aibă viața asta. Deci ce ține de partea asta de poligamie este pur și simplu o chestie care ține de trecut și copiii lor clar sunt sfătuiți să nu facă asta pentru că ei au făcut-o, e doar o chestie gen, bă, dacă suntem împreună acum ar trebui să meargă ea în stradă, unde să meargă copiii, să rămână așa, rămas împreună ca prieteni. Nici n-am înțeles exact foarte bine partea asta, nu știu cum să fiu explic, dar orez și cu carne de vită. Noi ne-am luat aici și niște cola. Cornel tușește, Adi de bucurie. Cornel a vrut să mănânce, dar de fapt a băgat o gogoașă și un sticloi din ăla de Fanta și totuși a zis să fie rezervat și să nu mănânce, să se păstreze. Da, știi că noi ne-am apucat de alergat și bănuiesc că a vrut să-și mențină greutatea, știi, să nu abuzeze, să mănânce prea târziu seara. I like it. Carne de vită. Very good. It's good? Yes. Mă, deci ei frate, pun coriandru peste tot, în toate mâncărurile. Avantajul meu e că
nu știu, se declanșează ceva. Îmi place să mănânc la cineva. Nu știu, cred că am o poftă așa când îmi pune cineva și îmi pregătește cu drag, știi? Mi s-a părut foarte ok. Bună ziua! Bună ziua! Bună seara chiar. We are here with our guest. How are you doing, guys? Munzuri sana. Mie noi am mâncat, ei sunt bine, acum mănâncă desert. Mâncăm rice, tocăniță de vită cu coriandru foarte mult. Camera lor e foarte faină, le-a plăcut. Au fost mirați puțin de toaletă, au zis, wow, ce fain avem toaletă din asta în care stai jos. What about my granddaughter? Yeah, she's here. She's eating chicken. Yeah, she's eating chicken and chips. Enjoy yourself. Thank you. Unakula nini? Good night. Good night. Good night to you. Noapte bună! Noapte bună! Eu cu Adi și cu Cornel, da, noi suntem obișnuiți cu dormitul aiurea, cu mâncărini de țânțari, cu mizerie, cu din astea, pentru că facem în fiecare an de 6 ani, cel puțin Adi chiar în fiecare an a fost, Cornel parcă doar de 2 ori, facem aventura în delta Dunării, bărbat, soț, tată, și Adi chiar este hardcore. Noi ne-am pus la mâncare, am mâncat, a fost mâncarea bună, nu am ezitat de niciun fel, nu mi s-a părut mizerie sau așa și a fost ok, a fost o masă faină și am apreciat foarte mult că a gătit pentru noi, știi, asta e super. Ca să vă explic un pic, doamna vorbește despre jobul lor, despre cum adună fier vechi, că despre asta cam cu asta se îndelenicesc ei și zicea că pentru că nu are o casă și nu are un loc stabil unde cei care colectează nu pot să-i aducă la el acasă, știi? Nu-i merge bine treaba, că nu are cum să-i aducă acolo mahala, n-are cum să-i aducă, știi, fierul, ca el să-l poată să-l vândă mai departe și până de COVID era ok, dar acum abia rezistă. Locația în care colectau ei fierul nu și-o mai permite acum, așa că este mai greu cu colectatul de fier vechi. E fain că discutăm despre cum e viața lor, sunt curioși despre cum este țara noastră. Vorbeam că aici foarte puțini oameni fumează și când le-am zis că un pachet de țigări în România este 20 și ceva de lei și că sunt oameni care fumează un pachet sau 2 pe zi, au zis, vai, cum poți să dai atâția bani pe un pachet de țigări când familia ta ar putea să aibă mâncare? Și asta să știți că în Kenya foarte puțini oameni fumează și la fel de puțini beau, pentru că dacă n-ai bani, de unde chestia? Deci ei plătesc pentru școală dublu cât chiria la casă. We have a public school which is free. The public school is free. Yes. Yes, just the private school it costs. Even high school is free. Cum reacționează când școala este gratuită. Grow up with our language. So it's interesting. You are learning school in English. Also Dora. Imagine that. Scarlett e acasă. It's a good conversation to do this. I have enough time. Uite, frate. Asta e noștri. De ce? Ne era frică că vor să meargă la culcare, da? Și că vor să petrecem. Cât e ceasul? Este 12 fără 10. Sometimes eu cred că nu mai dorm. Băi, ne-am simțit extraordinar și e fain, împărtășim așa diferențele culturale și de viață. Mâncarea a fost bună. Good night. See you tomorrow. Bye. Bye. Yeah, so sweet. Aș vrea să mă spăl pe picioare. Oare putem aici și să merg și la toaletă, aș vrea.
înainte, știi că nu aș vrea să mă trezesc noaptea pe aici. Să merg la toaletă, știi? Spălarea cu picioare, fraților. Spălarea picioarelor. Uitați cum era la țară. La țară, așa, făceai baie în lighean. Bă, oricum, la cât de rău arată, nu miroase atât de rău pe cât pare. Adică te aștept să miroase canalizarea, toate astea, dar nu e atât de rău. Most people, they come to Christ with this mentality that I'll get money, I'll get wealth, I'll get comfort and prosperity. And prosperity, such things. We don't come to Christ to get riches and comfort. No. We come to Christ and we are free of that. Yes. It's not and with Christ, we it's not our peace is not because of money. Yes. You don't have peace now Our because peace of money. doesn't come from money. Our peace doesn't come from wealth. It comes from Christ. Because the human nature, it never gets enough. No. If you have this, you want more. You want more. If you have more, you want more. I can tell you that you want more. Let's tell us for our Romanian community few things how a woman should be. Okay. First, I do teach through scriptures. And the Bible says, and that's what I started with this, my daughter-in-law. Be transformed by the renewing of your mind. The Bible says that a wise woman builds her home with his own hands. And I told her that it's not these physical hands. No. It's about spiritual. It's about you, the inner you, that it will come to the natural. What you are thinking, what you are planning, it will come to the natural. Now start talking and thinking like a wife, one who is building her home with your own heart. Discuțiile super faine. Mă, să știți că vă spun sincer că în continuare nu înțeleg cum vine partea asta de viața lor veche cu un bărbat cu două neveste și acum ei sunt împreună, dar sunt ca prieteni și de fapt oare mai trăiesc împreună, nu mai trăiesc. Vă spun sincer, mi-a fost jenă să întreb, dar din ce am vorbit cu oamenii par atâta de dedicați pentru a trăi o viață sfântă și în iubire și în dăruire. Foarte fain. Deci bă, serios, discuțiile m-au impresionat. Îmi dau seama că Biblia cumva îți dă înțelepciune și toate cărțile lumii îți dau inteligență. Și am văzut în doamna asta foarte multă înțelepciune. E ca la Jilava. Noapte bună, eu m-am schimbat. Eu așa pe parte ca la CFR. Aștept să ajung în stație. Zici că ești la cușetă. Să ajung la Constanța. Da, iubitul meu. Vreau să-i spă geam. E geam acolo? Să deschide geamul. Iese un pic de aer pe acolo. Bun. Ia uite, Gata, bun. How do you say good night? Osiku mwema. Noapte bună în limba Swahili. O să mai dau niște mesaje cu Sara și ne punem la culcare. Acum vine momentul dormitului. Eu mi-am adus un tricouaș frumos, curat, alb de acasă, dar era din material de plastic, nu era din bumbac. Bă, și că plasticul am două căldură maximă, mai era și cald acolo, s-a gătit, am aflat că jos este brutăria și toată căldura de la brutărie se urca sus la apartamente, inclusiv la nostru, și deci m-am schimbat înapoi cu tricoul ăla roșu cu care eram și am dormit cu ăla, dar tot a fost mega cald. Ideea că am băut și cola aia mare și nu mai puteam să dorm.
Și m-am pus așa în pat și am zis, hai că e bine, hai că uite, parcă mai asomn. Mi-am pus așa niște desene animate să mă leg de ceva, să... Ce? Ce ai zis, Cornel? Maica mea de obicei încântată să tot. Când a stins lumina, face Cornel, hai mamă, și face doamna, poftim? Deci eram între somn și realitate și ceva m-a trezit și mi-a dispărut tot somnul. Și am zis, e cald, e întuneric, se aud femeile acum, tot timpul aruncau, că ei spală noaptea rufe. Cornel, noapte bună! Vă spun sincer că nu a fost noaptea, nu mi-a fost greu deloc. Mi-am pus niște predici frumos sub cap, am stat așa, le-am ascultat pentru că îmi sărise somnul de la Coca-Cola aia și era foarte cald, eram transpirat tot aici la gât. Ăla ce ești culcat? Aia mai devreme. Te-ai uitat la un serial? Da, ca să-mi fac somn. Mai spui și pe mine un gândac. S-a suit un gândac pe tine? Parcă da. După cum mi-a zis Corneluș, parcă o să iau toți pe mine, de la picioare, la... Bă, țânțarii m-au rupt. A fost ok, dacă nu beam o cola înainte de somn, dormeam mai bine. Problema a fost căldura. Gata, asta a fost ziua. Mergem să luăm un boda, eu cu Adi, și o luăm către hotel. Mamă, ce activitate e aici. Este ora 8 dimineața și e activitate mare. Ok, și după cum vedeți, sunt doar eu și cu Adi. Oare ce s-a întâmplat cu Cornel? Vreau să fac fața de trist, dar iese și râd. Da. Ok, o să-l lăsăm pe el să vă povestească. James. Thank you for having us. Maybe we will see another. Îți imaginezi în tot traficul ăsta cât am fi stat dacă am fi mers cu mașina. E mult mai repede cu boda. Alo? Ne deschide și nouă! Abari? Hei! Dar cine e aici? Iubitul meu! Cum ai dormit fără mine? Foarte bine! How is everybody? Having breakfast? Enjoying? Yeah. It was good? Yeah. Very good. Hi. Thank you. I don't know if you know, but you are very beautiful. Corneluș, a supraviețuit? Da. Doarme? Doarme? Problema cea mai mare din toată seara asta este că mi-a fost foarte cald, deci am transpirat maxim. Sauna, ați făcut sauna? Da, a fost foarte cald. Ei, dar bună dimineața! Cornel, n-am stricat momentul ca să zic eu ce s-a întâmplat? Zi tu ce s-a întâmplat. Trebuie să beau un pic de cafea ca să-mi vină Rami, să intre Rami. Și știți de ce ne-au dat ei patul și nu au dormit părinților? În Kenya este o tradiție că părinții nu au voie să doarmă în patul copiilor după ce se căsătoresc și nici copiii nu au voie să doarmă în patul părinților. Prietenii au voie, doar părinții nu au voie. E așa, na. Dar cea mai mare problemă a fost că la un moment dat auzeam cântacul. Și la un moment dat zic eu, lasă că e ok, că e jos, eu sunt sus. Se auzea așa, știi? Cum? Dar la un moment dat se aude și pe tablă. Și zic, bă, ce rezonanță are gândacul ăsta să sune, înseamnă că e mare. Deci n-are cum să fie mic. Dar după aia mi-au așa telefonul și zic, bă, ăsta un pic pe telefon. Și am auzit, așa, ca și cum a decolat ceva. Bă, și în secunda 2 se lovește de telefon
Și de pe A telefon zboară ăla? pe mine. Și am simțit că a căzut ceva mare. Și știi cum au piciorușele alea se agață un pic. Dar nu știam unde că era beznă. Cam atât de mare. Cam atât de mare. Kind of like this. Din momentul ăla am pus așa mâna pe pat, mi-am luat ăla și am sărit. Your father saying, relax man, relax. I said, the only this I said, then I'm done. I opened the road. If you don't spray, They will be your friends. They will be your friends, and they will be very many. Very many? Yeah. If you don't spray, you do spray every time. Auzi, dar știi care e faza? Că spray before? Yeah, I've sprayed before, but my neighbor, she has not sprayed in a while. If she does not spray his house and I spray mine, they will come over. They will come. Yeah, I know. yes, and your parents are very sweet. Your mama is top. Yeah, thank you. Top. Da. Ajung pe balconul ăla și deschid telefonul și am zis ok, am 29% baterie. Am primit mesaj și mai e 600 de mega internet. Ken Boltu, primul mă sună. Man, where are you? But it's safe this place. Where are you? Nu a vrut să vină. Și după aia, după câteva minute, ăsta Gilbert. Zic, Gilbert, vine Gilbert după mine. Eu eram deja la balcon și vedeam de sus în jos, știi? Și am văzut farurile. Și când cobor, văd că vorbește cu unul cu boda cu scuterul și văd dă ceva bani. Și el mi-a povestit că i-a dat niște bani la ăla cu boda să meargă în față, ca nu cumva să fie oameni periculoși. Din cauza că unde eram, e un loc sigur pentru ei, dar nu sigur pentru oricine. Îți dai seama, eu știam că el e acolo, mă gândeam, zic, am venit împreună, pleacă Cornel, pierdus printre străini. Înțelegi? Serialul. Serie nouă cu Cornel. Și i-am zis să-mi dea un share location live. Știi? Share live location, ca să văd că înaintează pinul pe ăla, știi? Că pleacă. Când te-am văzut pe aici că e loto, că erai deja în centru, știi? Am zis, gata. Și când am ajuns aici în fața porții, m-am dat jos. Zici că am scăpat. Cred că am avut acea senzație cu tata când a trecut frontiera. Cam așa. Am zis, am reușit. Am ajuns ca Mario la castel, știi? Am bătut dragonul, mi-am luat prințesa și m-am băgat la cadă. Și eram în cadă și am zis, deja erau tot mai multe etape, știi? Sper să am apă caldă. Apă caldă, zic, bă, nu se poate, e prea bine. Și când m-am pus în pat, așa, și mi-am pus așa, știi, capul. Era așa, știi, plapul mai era și un pic pe față și pe lângă și așa. Și zice Olivia, vrei să-ți dau și un somnifer să dormi bine? Și zic, eu nu mai am nevoie nici de... Și dacă n-aveam pat și dormeam pe jos, eram încântat că eram în mirosul meu, știi, practic, adică totul este de fapt de unde creștem și ce tabieturi avem. But how was your sleep? The most thing that I liked about this place is the bed. Is the bed. I like that bed. You see, the mattress is like this. Eh? Yeah. The problem with your bed, it's Da, auzi, ei se unesc la mijloc. Noi nu trebuia să ne unim. Eu când dorm cu tine și mă atingeam de tine eram you know, you touch your wife. You hug each other. But when I touch him, he's a man with a lot of hair. I'm Concluzia este că nu vreau să mă mai plâng niciodată de nimic și am știut că asta va fi concluzia după acest video de când am zis hai să facem chestia asta, am știut și vreau să fie și concluzia voastră. Din tot ce am văzut până acum, clar să fiu mai mulțumitor, așa în general în viață. Și am realizat ce faine sunt lucrurile mici pe care le avem. Apă caldă, lumină, curățenie, miros de lavandă, miros de dero, miros de cucolino. Dragilor, nu are sens să ne plângem de nimic pentru că o ducem bine.
oricât de rău am duce-o, sunt alții care trăiesc foarte, foarte, foarte rău față de noi. Și chiar citeam niște statistici că undeva la un sfert sau o treime din cei care trăiesc în lumea urbană, în următorii ani o să fie de fapt oameni care vor trăi în mahalale. Poate noi în Europa nu, poate prin Asia, prin Japonia, pe așa nu, dar în restul lumii, da. Deci, vă încurajez să fiți mulțumitori cu ce aveți și să vă gândiți că sunt alții care o duc mult mai rău ca voi. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final. Mamă, cât de lung a fost videoul ăsta. E o premieră. Da, ne vedem curând la un nou video tot de aici din Africa. Pa, pa!